mi-ar putea oferi încă o dată șansa de a regăsi clipele ce-au fost și s-au risipit și tot ceea ce împreună am clădit, portând mereu doar privirea ta. Realitatea nu o pot accepta. Ieri erai cu mine, azi nu mai ești. Ce s-au scris cândva au fost doar povești. Tu spuneai mereu trăiește-ți clipa.